mulți ani! Mulțumesc! La mulți ani! Mulțumesc, mulțumesc pentru Mulți gest. ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Să fiu sănătos! Să fii Frumoasa sănătos! vârstă de 108 anișori. Doamne ajută! O să prind și această vârstă. Mulțumesc! Servește-te, puiul meu, cu ce vrei tu. Mulțumesc pentru gest. Cu plăcere! Să trăiești și să mergi mai departe, să-ți dea Dumnezeu multă sănătate. Mulțumesc, mulțumesc. Să fie în bafta dușmanilor mei. Tot necazul meu. Tot necazul tău. Să dea Dumnezeu să aude ei că n-au apucat nici măcar 5-0. Da?